N-am otrăvit-o eu. Bună ziua, domnule doctor. Poți să lași puțin laptopul ăla să te întreb ceva? Da. Ești prost, ești prost. I can go where I want, nothing to hold me back. The power to be free, to go is all on me. You can't take me, you can't break me, you can't make me, you can't fake me. All I need is to be free. Break the chains, take the leap. Break the chains, take the leap. Break the chains, take the leap. To be free. Ai nevoie de ceva? Da. De ce? Ți-a făcut ceva? Pleci. Da, ți-am făcut ceva? Nu mi-a făcut nimic, dar să mă lăsați și pe mine să termin cartea asta, da? Da, și acum când ai fost în spital, eu te-am îngrijit, nu? Și să vin umblă pe drum așa că să nu mai se calce. Treaba lui. Nu crezi că mă interesează ce face el? Dar crezi că mă interesează Adică ce nici nu prea mă interesează ce faci nici tu. Pentru că dacă nu erai tu cu el, nu se întâmpla nimic. Nu ajungeam în spital, nu era să mor, nu? Deci tu că te-ai alea. Dacă eu îți spun un lucru că nu eu am făcut asta, tu trebuie așa faci. Ce rezolvi dacă faci așa? Că mă faci să șâzbe să mă audă vecinii. Doamne, dar nu Te interesează vecinii, nu? Și pe mine. ceau. Bună, bună, fetele! La noi se zice ceau. Nu bună ziua, bună ziua. Ia uite cine a venit. Ciris! Ești bine? Nu. De cauza ta nu Nu pot să stau bine cu asta. De cauza ta nu bine. Hai serios! Dacă tu Tu ai... ești bă și inepțiile astea? Ce nemții? Inepțiile, că eu am otrăvit-o. Nu eu. Da, ai trăvit-o tu cu ăla, boschetarul ăla sau cinofil, Haide. care ți-o dat drogurile alea. Nu eu am otrăvit-o, ia loc să vezi de treaba ta. Vrei să spun ceva? Uite, mă ridică picioare sau trezim moarta, nu? Hai să zic eu ție ceva. Tu crezi că n-am aflat? Ce să afli? Ce să afli? Zi-mi tu mie ce să afli! Nu urla la mine, vezi de treaba ta! Zi! Da, vino. Cel care te-a ajutat pe tine să nu trăvești cu ea. Deci din astea face, bă, omule, bă. Doai, deci de astea face. Fai, Roca, că până aici ți-au fost. Dacă până au ajuns și foai, dacă au ajuns și nebuna aia să afle de tine, ești bun, bă, prostule, mă. Deci, am înțeles chestia. Alo! Băi, handicapatule, cum au aflat asta de tine? Bă, răspunde la întrebare, cum au aflat asta de tine? Fai, Roca, Roca, ai grijă să nu fii prins. Ai grijă să nu fii prins.
Nu, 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 nu. Tu dacă o să fii prins, tu familie nu vă tragi după tine. Nu, nu, nu. Ai grijă, Ruba. Tu ce cauți aici iară? Să știi că Iris nu e acolo, așa că poți să o ștergi, liniștită. Dar nu după tine, chem poliția, asta e casa mea. Foarte bine, am ceva să-ți spun și nu o să mai apuc să-i spui lui Iris. Emma trăiește și eu am ajutat-o și o să denunț și pe Iris că prin tentativă de omor compins, o știi? Foarte bine. Da, nu i-au împins-o, da, așa. Dar cine a împins-o? Că Emma am o surpriză pe cine a împins-o? Ori spui cine a împins-o pe Emma, ori te omor. Nu știu. Spune odată! Na, mi-ai adus și ce-am Da, cerut. ți-am adus și mi-ai cerut. Oh, e greu. Dar ce crezi că bucurie? Hai, Ai grijă ce faci cu el. hai, mersi. Mama. Naște! Spune cine a împins-o. Știu că e Iris, dar vreau să recunoști. Ori îmi spui cine a împins-o pe Emma, ori te împuști. Spune odată! Naște! Ba știi și nu vrei să-mi spui. Știu că e Iris și o să-l vezi că e sora ta, dar până aici a fost. Ori îmi spui, ori te omor. Nu vreau. Îmi spune odată. Oh! Nu știu din pușcărie. Hai să o răpim. Hai să o răpim și să o ducem cât mai departe. Dăm drumul. De ce te chinui? Ei, na, te-ai calmat? Nothing lasts forever. This is the end. Into the night we descend.